Salutare lume! Și astăzi să vă învăț cum să parolați un folder. Pentru început creăm un folder. Toată lumea știe. YouTube. Imediat. Ce? De ce tot se pune Z-ul? Așa. Dăm click dreapta pe el. Add to archive. Advanced. Set password. Puneți parola pe care o vreți. Encrypt file names. Ok. Ok, iar. Și o să ne apară chestiunea asta. Arhivul. Acesta o să fie folderul, ci nu acesta. După acesta putem să ștergeți deja. Nu o să afecteze cu nimic. Și intrăm pe acesta. Deci, intrăm cu parola corectă. Vreau să vă arăt ceva. Așa. Și aici o să avem folderul YouTube. Iar, dacă parola este greșită, o să pun nimereală, o să ne apară un folder obișnuit. Deci, cam asta a fost. Ne vedem în episodul următor, unde încă nu știu ce să fac, dar o să văd eu. La revedere!